Costache. Bine, Costache, hai. Ține-l cu dreapta, Cristi. Hai, Costache. Pune dreapta. Merge dreapta, bă! Apleacă-te puțin, Lazare, apleacă-te repede. Apleacă-te repede. Apleacă-te. Doar apleacă-te. Așa. Da, mă, ești nebun. Stai mă ca să poți să-l filmezi frumos. Și ce crezi, mă doare mâna? Ce emoții am. Am emoții. Și eu. Ai emoții? Hai, Haide, Cristi! Merge dreapta, merge dreapta! Și ba și o stângă. Și nu parcă văd. Bine, bă. Întreabă-l ce a pățit la dinți. Ține-l, Costache, cu stângă, dreapta. Hai, Cristi! Hai, Cristi! Ulu! Bine, bă! Așa. Hai, Costache! Tequilas, tequilas, bas. Unde dracu e pauza? Ia-ți să rupem. Nu, e pe play. E pe stop. Stai calm, Costache. Dreapta, dreapta, stânga! Permanență dreapta, 1.000.000 de drepte. Ia într-o serie, băi! 1.000.000 de drepte. Ia-l acolo, ia-l! Ia-l! Pana. Unde până, mă, săratul? Hai, Cristi, ești peste toți aici. Hai, Cristi, hai, frate, hai! Hai, Costache! Hai să ne cinstești. Hai, Didi! Cum o cheamă pe măsa? Cum o cheamă pe Elena. măsa? Strigă-mi Elena. Bine, bă! Bine, Cristi! Dai, Cristi! Și în burtă, bă, și în burtă, și în burtă! Hai, Didi! Bine, bă, bine, bă! Ia la bătaie, slobosol, bată de țigan urât. Major, bă! Dă-l, dracu, să ne audă. Să ne audă. Merge dreapta! Hai, Cristi! Hai, fă ca la început. Și în burtă, și în burtă! Burtă cap, burtă cap! Ai zis-o pe asta pruful. Cristi, ia-l într-o serie, bă! Burtă și în cap! Sărac! Nu vezi ce i-a dat-o? Dacă ținem ăștia. Cristi!